Ah, comunitate de FX. Deci bate până la are un extrem lag. Sau ba să încep pun la PvP. Bă, nu! Ce m-a salvat tipul ăsta, lol! Că filmez acum. Filmez acum, mă. Deci, să vedem dacă ăștia îi mai ține. Mai joacă, să mai joace cu. Exact. Ok. Să vedem dacă o să-i mai ține pe ei să mai joace cu hack-uri. Mă duc să îmi iau arc. Ok. Mă duc să-mi iau arc. A fost de neuitat. Mă rog. Haideți să ne luăm arc. Nu jos! Jos. Acolo. Mi se pare că aici nu e nici. Sau, da, am avut aici. Știu. Ok, chiar dacă... Doar dacă n-are și un pic nu. Exact. Ok, haideți aici dacă vă mai ține. Nu dacă vreau, văd dacă sunt hack. Sunt hack. Apoi nu uita. Acum ora asta am alit cu el. Opa, am găsit! Am găsit un hacker. Am găsit un hacker. Deci, dați-vă la el. Atâta hack-uri să aibă. L-am filmat. GG with P. Deci, am scăpat aparent deja de un hacker. O să scăpăm de el. Știu de ori a fost de neuitat. Ok, deci e bine că aici se regrupează mulți. Trebuie să ne repaharăm armura. Mă duc să îmi repar armura și revin. Nu! Lasă că am teren fix. Nu, da. Teren fix. Dacă am două terenuri, unul în dreapta, unul în stânga. Ok. Ok, să ne luăm... Nu să căză. Nu să căză. Ok, deci... diamante, nu cred că avem. Ok, avem diamante, e bine. Da. Ok, haideți că mă duc acum acolo.
Deci trebuia să mă mut, mă rog, pe din cauza lui Rage, că dădea prin tavan în mine. Eu eram jos și el era jos. What the deci Rage era aici, abuzând de un bug. Bugul cu ușa, dacă îl știți, și după a abuzat încă de un bug. Nu știu cum a deschis trapa și am văzut trapa deschisă, eu am închis-o, nimeni online. De la mine și da. Am ars cu pauză. Am ars cu pauză. Am lovit. GG replay. Am revenit. Am revenit.